Toată lumea și bine ați venit la Cristi Gaming. După cum vedeți, am foarte puțină viață, pentru că am fost în Nether și un gast m-a prins și cu jumătate de inimă am reușit să scap. Eu credeam că acolo se va sfârși totul, dar ca printre oamenii am reușit să scap. Da, păi am renovat casa. Uitați ce frumos, am strâns foarte mult și unii s-au plâns că am luat de pe creativ. Vreau să știți că nu am luat-o de pe creativ și ca să vă rog să mă credeți că asta n-am făcut-o pe creativ, pentru că nu am făcut-o pe creativ. Am luat mult cactus, multe flori. Am zis că o să împart camera în două, e bine, m-a ținut de promisiune. Acolo e Black Hole, nu știu dacă puteți să vedeți. Am niște glowstone, da. Canapeaua din cuarț am făcut-o ca să fie frumos. Mie cuarțul mi se pare cel mai bun pentru a face o canapea sau chestii. Televizorul l-am făcut într-un episod care mi s-a interzis să-l postez pentru că era mai mult de un sfert de oră și asta chiar m-a supărat, că nu pot să vă dovedesc că eu l-am făcut. În fine, dacă nu mă credeți, puteți să nu mă credeți că eu știu că am făcut-o pe creativ, că am făcut-o pe Survivor. Și sper să mă credeți că nu am făcut-o pe creativ, pentru că nu vreau să mă țin de canal corect și să nu vă mint. Și nu e imposibil. A lucrat off camera foarte mult, foarte mult. După cum vedeți, am făcut un cât de la Cristi. Și camera, niște mâncare. Stați să-mi iau niște mâncare că mor de foame. Uite că am. Am făcut o prăjiturică. Știi ce am descoperit? Că dacă ții un bucket lângă o vacă, îți apare gen un fel de... Nu știu exact ce îți apare și tu dai pe... Ca un fel când îți arată... Când aveți, de exemplu, să zic, o undiță. Vă apare acolo jos fish. No, exact așa mi-a apărut și mie când m-am dus să iau niște lapte de la vacă. Eram cu bucket, nici să iau lapte, că nu știam că se poate. Eram cu bucketul și vreau să dau să iau obsidian. Că aveam lavă, știi? Știți? Și am vrut să pun, uite. De asta am făcut portalul din Nether. Da. Și acolo e o vacă și mi-a apărut ceva jos acolo. Am dat pe el și s-a umplut bucketul cu lapte. Și de acum știu cum să fac lapte. Și am luat niște grâu, rapid, și l-am făcut. Și da. Păi să facem un mic buton. Dar nu am stău, mă duc să fac... Bani. Acum misiunea de astăzi e să găsesc iron. Am găsit iron, dar chestia a fost că am fost prost, că nu mi-a făcut armură sau pantalon, gen. Foarte enervat să sape nisip. Periculos totuși, că dacă o să scadă nisipul un pic, uite, vedeți ce enervant poate să fie. Uite, stone. Bun. Sper să reziste și să dau de iron. Unii colegi mi-au spus că iron nu se găsește cel mai ușor. Păi e adevărat, totuși. Bă, trebuie să scap din zona asta de nisip. Foarte frică. Tot nisip urmează, deci... Uite, ați văzut cum mi se pune? E mai bine ies de aici, stai să sparg chestia asta. Și o să acopăr tot. Nu știu chiar cu lână că poate să mai trebuiască. Nu știu, o să mă mai gândesc la anumite... Oh my god.
Să mă mai gândesc la anumite construcții. Dirt, să fie dirt. Dar faza... mi-a ajuns perfect. Da, nu știu ce construcție exact să fac. M-am gândit să fac un pod. Să fac acum niște scări. Sper să pot. Ba, nu. De fapt, hai să fac niște stick. Hai și mai mult, așa. Cât stick? Hai că fac și mai mult stick. Stick, așa. Bun, să vedem câte scări. 9, cred că va fi de ajuns. Mă duc să văd. Și o să fac pod. Poate în off-camera o să fac podul, nu știu. Mă și întreb cum o să-l fac. Păi da, deci se pare că mi-ajunge. Asta e să caut scara. Deci bun. Și o să pun aici niște... Ce să pun eu? Mai mult. Mă gândesc că o să arate frumos. Așa, ca să nu mai dau pe lângă, că uneori merg cam pe lângă. Și uitați ce frumos. Da, mai bine fac în două culori. Mă duc imediat să iau lână roșie mai bine, cred, decât galbenă. Nu știu, văd. Una. Da, perfect. Eu o să pun lână roșie cel mai bine. Da, cel mai bine așa e. Sper că mai am. Habar n-am dacă mai am. Da, uite, mai am. 30. Bun. Să văd. Deja filmez de 7 minute și nu vreau. A fost atât de lene să încep din nou să filmez, dar am zis, haide băi, pentru ca să nu-i dezamăgesc pe cei care mă urmăresc. Vreau să spun că când o să ajung la 10 abonați, eu am 7 sau 8, nu știu exact, o să sărbătoresc și o să fac un tur. Uite, pică un ciorap. E bine. Foarte fain, eu zic. Și intru frumos aici, intru perfect. Da, o să iasă excepțional, o să joc off-camera așa să vă fac o mare surpriză. De Paști. De Paști vă și spun un spider. Cum v-am spus? Adică vreau să fac. Zic că mi-ai dat. Nu mi-a dat nimic. Mi-a dat brânza, asta e foarte... De Paște o să fac o casă ou și foarte multicoloră, numai cu wool o să fac, o să fie foarte, foarte distractiv. Și da. Foarte distractiv, opa, puteți să mănâncă, o să mor. Și se noptează, așa că mă duc în casă. Prăjiturica asta îmi încarcă multă mâncare. Să văd dacă mai am geam, căci aici am uitat să fac geam. Nu, dar o să fac. Cum mă duc să prăjesc. Da. Prăjesc niște de-asta.
fac mai multe geamuri ca să am. Oh, stai să văd, e noapte, să mi se pare mie. Nu, e noapte. O să mă culc, să iau tot ce-mi trebuie și să iau glasul, o să iau geamul, o să sparg aici și o să închei episodul. Mai am așa, după aceea o să rezolv problema. Bun. Perfect. Hai să fie. Cam așa de mare aș dori. Și o să mai renovez casa, dar și de față cu voi. Bun. Da. Oh my god, nu cred. Asta e bună. O fac doar într-o parte. Și cum fug repede să refac chestia. Și eu să închei episodul și o să rezolv eu problema. Cred că pot să o rezolv acum. Să fac în partea asta. Oare pot și aici? La limită. Sper că s-a mai făcut glas. Trei glas arili. Mai trebuie încă 2. Și pac, că nu mai am sand. Mai decât sand stau și n-am ce face cu el. Să iau repede niște sand. Să-l facem mai repede. O să o pun acum și o să închei episodul. Și încă una. Păi bun. Cam atât și cu acest episod. Eu am fost Cristi Gaming. Și mulțumesc că v-ați uitat. Și să dați like. Am fost Cristi Gaming și ne vedem data viitoare. Pa!